What's up? Este Valentine's Day aici în Islanda și nu numai în Islanda, și în România. Deci, avem așa de făcut astăzi. Mergem în Reykjavik la prietenii noștri din capitală. Dar, ora 14:23. Wow. Deci, plecăm acum de la cotarca noastră de casă, de cazare de aici, și facem în jur de o oră până la Reykjavik. Îmi conduce rog și să facem 45 de minute. Bun, deja bimpe. Din păcate ne-am luat la vorbă, dar îl puteți observa aici. Extra bed. Ne îndreptăm către Reykjavik. Viteză. Bun, și de acolo o să ne întâlnim. Nu, prima oară o să mergem la bowling. Reykjavik. Reykjavik. Se mai încurcă uneori limba asta și cuvintele. Și să mergem, mâncăm ceva cu cupoanele ca moși. Am primit niște cupoane foarte șmecheri, o să vi le arătăm tura viitoare. Na, salutare, suntem într-o benzinerie. Outfit check, blocanci împrumutați, pantalon găsit, borsetă furată. Asta e cumpărat de mine. Bun. Dar e alright. Bun, Roxy acum caută, sună pe cineva. Bun, sună dentist. Hai să vedem ce să luăm de mâncare de aici. Hot Wings. Damn. Taperino Vera. Bacon and bean salad. Cred că îmi trântesc un smoke lamb. Voi ce spuneți să luăm? Ups. Tu ce ți-ai luat? Ce e asta, frate? Smoked salmon. Beef. Oh, asta e bună, bă! Valentine's Day a început cu lucru. Actually trebuia să avem day off, dar aveau nevoie de noi la lucru. Și ce să faci? Am lucrat de la 9 la 12, sandwich cu beef și pickles. Hai să vedem. Nu-i rău. E bun. Deci distal nu-mi place pâinea. E bună șunca. Muntele, oceanul și acum tunelul. Hai să vedem ce e în tunel. Uitați-vă și voi cum duce islandezul meu pietrele. Am ajuns la bowling. Hai să vedem care e situația aici. Aha. Uite. Stai, să luăm așa pe rând. Clujară ăsta îi parter. Business, nu știu ce. Etajul 1, work class, hairstyle, mâncare, kicklu hall, Hjolni. Și la 2, patinaj. Patinaj, film și hockey. Dă-te încolo. Chiar e tare. Deci, ăsta e bowling-ul. 8.000 de coroane, 55 de minute. De aici o să luăm papucii. Îmi trebuie un 42. 42 should be good. Sunt pe rândul 3. Deci la fiecare strike primești o bombonică. Hai să mă schimb aici repede. Repede. Țările astea jos. Așa. Gazi. Te strike. Uitați cum a venit bira asta. Numai cu bira asta dă. Fii atent că e strike. Aproape. Știu rău, papuci ăștia. Bomboane. Uite și încă câte, frate. Hai să încercăm una. Hai, cheers. E chiar foarte bună. E ciocolată cu caramel sărat. Deci dacă sunteți în Islanda, veniți la bowling. Ne vedem aici. Cam așa arată un teren interior din Islanda. Bară. Bravo, băi, puștule. Hola, ¿cómo estás? Bine ați venit în Reykjavik.
Suntem în Reykjavik la Tres Locos. Așteptăm meniu. Pardon, nu meniu, am și îmbătat deja. Așteptăm mâncarea. Am comandat ce am comandat? Trying menu de, mi se pare, nu știu, vreo 5 tacouri, ceva steak, ceva chestii. Deci bine v-am găsit din nou, prieteni. Vă rog. Nei. Deci o să filmez foarte repede. Asta e o saltea pe care o duc într-un mod cam neortodox. Și Roxy aici cu jocurile luate de la doamna Felicia, pe care o salutăm cu ocazia asta. Pe care o chiar salutăm cu ocazia asta, și plasele. Avem un bed linen neachitat la domnul Pali, dar îl salutăm cu ocazia asta. Mergem să dormim la prietenii noștri din Reykjavik. Bă! Nu cred că ai scăpat jocul lui Felicia. Roxy! Vai de capul meu. Orice, dar nu joc de doamne Felicia. Ne-a scăpat din greșeală. Vă rog să ne iertați. Pa, ne auzim!